Bună ziua! Astăzi vom pregăti o prăjitura mamei. O găseam aproape în fiecare duminică pe frigider și în bucătărie mirosea foarte, foarte frumos. Acum, avem nevoie de 350 de grame de făină, 2 linguri de nucă, un borcan de dulceață de caise, coaja de la o lămâie, 2 ouă, un praf de copt, 2 linguri de zahăr și am pus o lingură de zahăr vanilat, am avut, și o lingură și jumătate de zeamă de lămâie. Avem 200 de grame de unt și făina 350 de grame. Mai avem nevoie de puțină sare, un praf de sare, puțină vanilie lichidă. Începem să punem zahărul. Deci prima dată punem zahărul. Începem să amestecăm bine zahărul, în care este zahăr și zahăr vanilat. Le-am pus la oaltă împreună. Adăugăm ouăle. Puțin coaja de la ou. Începem să amestecăm din nou. Zeama de lămâie, coaja de la o lămâie, și praful de copt. Amestecăm din nou. Și începem să adăugăm făina. Încet. Miroase așa de frumos lămâia și cu vanilia. Incorporăm încet, încet făina. Făina am cernut-o. Continuăm. Am obținut o cocă puțin mai tare, o treime din cocă o punem într-o pungă la frigider pentru aproximativ o oră.
Iar dulceața, gemul de caise l-am amestecat cu cele 2 linguri de îmi pare rău, 2 linguri de 2 linguri din îmi pare foarte rău. Am fost foarte emoționată pentru că am gătit prăjitura mamei. Și acum punem gemul în tava cu cocă. Gemul cu nuca. Mi-a mai rămas puțină dulceață, puțin gem, pe care o vor mânca copiii. Acum, am luat coca de la frigider și o rat deasupra. Deci deasupra punem cocă rasă. Ok. O nivelăm acum în colțuri. Punem mai multă cocă rasă. Și este gata pentru cuptor. Cuptorul la 180 de grade, 30-35 de minute. Am scos prăjitura din cuptor. A ieșit foarte, foarte frumoasă, rumenită pe deasupra, a crescut bine și vă arăt acum o porție. Ce frumos a crescut! Și este foarte, foarte gustoasă. Copiii abia așteaptă să o mănânce.
este în memoria mamei mele. Vă mulțumesc foarte mult!